Bună, Andrei! Jai și Mataji. Bună, Nu ne-am văzut de Jesh mult? Nu Mataji, ne-am văzut de mult? sigur. Um, Bună tuturor! Jai și Mataji, vă mulțumim că vă uitați la noi. Suntem, de data asta pot spune ca de obicei, că de-abia am făcut din nou un episod cu Andrei Rațiu și Daniel Bostan. Continuăm poveștile noastre pe care le-am întrerupt foarte mult timp și acum am prins un moment să le depănăm din nou. Dacă vă aduceți aminte, am ajuns, slavă Domnului, în 1997. Suntem în 1997 în Turcia și Andrei o să ne povestească de data asta uh, extensiv, să vedem dacă reușim, cei 12 ani în Turcia. Experiența lui de sahagioaghin, de om, de tânăr căsătorit. Andrei, te rog. Da, ce să zic? Deci pentru mine asta a fost a treia perioadă în Sahaja Yoga. Deci prima perioadă fiind, desigur, descoperirea Sahaja Yoga, copilăria, dacă se poate spune așa, la 25 de ani, regăsirea copilăriei, a inocenței, întâlnirea cu Shimataji, deci tot ceea ce am trăit în România. Deci faptul că cu toții descopeream în același timp și dădeam realizarea și vedeam cum alți români primau Sahaja Yoga în viața lor. Era fantastic. A doua perioadă a fost, Da, și prima uh, perioadă a avut mai multe etape, deci n-a fost chiar sigur, așa, sigur, deși sigur, perioada din România a avut sigur, etapele ei. da, da. Dar pentru mine, pentru că am plecat în Franța și am venit înapoi și așa mai departe, pentru că bursa mea era în felul ăsta, de jumătate de an în Franța, jumătate de an în România, într-un fel era the best of two worlds, pentru că reușeam să pendulez cu România, care m-a ajutat foarte mult. Franța, desigur că era o colectivitate stabilită, established, cum se spune, și era foarte, foarte diferit. Deci exista o anumită inerție care venea de la uh, impresia că, cum să zic, că lucrurile astea le știm deja, Sahaja Yoga, știm ce înseamnă și așa mai departe. Și a trebuit, desigur, uh, să intru în acea mașină care funcționa, în felul în care funcționa. Sigur că au fost lucruri minunate în Franța, au fost lucruri atât de frumoase, și momentul în care am plecat eu din Franța, de asemenea, a fost într-un fel aranjat de simpatie, pentru că imediat după aceea a fost în Franța, așa cum se știe, o criză de leadership, care desigur era cu totul controlată de Shimataji, dar era o iluzie mare. Acum, deja după 35 de ani sau așa, știm că în fiecare colectivitate care crește e nevoie de un astfel de, cum să zic, criză în care uh, fiecare dintre noi trebuie să introspecteze și să-și dea seama cu adevărat ce înseamnă Sahaja Yoga. În momentul de față sunt în Australia și trăim același eveniment. Deci, în fine, vreau acum să pun atenția pe Turcia. Deci, în 1996, în decembrie, imediat după Christmas, m-am căsătorit. Soția mea, prima mea soție, deci era turcoaică, foarte nouă în Sahaja Yoga, practic doar câteva luni în Sahaja Yoga, nu știa aproape nimic. Eu n-am știut, desigur, dar desigur că era într-un fel minunat, pentru că era foarte deschisă să învețe, deschisă să intre în Sahaja Yoga, cum să zic, să sară în curent, în râu. Și eu eram de asemenea foarte, foarte deschis. Orice și ne aranja, dacă e Paris, dacă e România, dacă e Istanbul, nu contează. În cele din urmă a fost Istanbul, așa cum am povestit. Deci m-am mutat la Istanbul imediat după Guru Puja 97, înseamnă în august, și deci am ajuns în septembrie, august, practic, la sfârșitul de august, în Turcia. Și acum aș vrea să fac un pic de context istoric pentru colectivitatea din Turcia. Deci, dacă nu mă înșel, a început în 89 sau 88, în paralel cu Grecia, poate la câteva distanță. Mai întâi Italia se ocupa de ei. Deci colectivitatea italiană a adus împreună cu Shemataji, desigur, pentru că Shemataji a mers la Istanbul și a făcut programe publice și puge aproape în fiecare al doilea an, cam așa. Fiecare al doilea an era o vizită a lui Shemataji în Turcia, care era cu totul excepțională. Shemataji se simțea întotdeauna foarte bine în Turcia și avea întotdeauna cuvinte de laudă pentru deschiderea pe care societatea turcă o are pentru spiritualitate.
Dar, desigur, colectivitatea exista numai în Istanbul și Mataji a venit numai la Istanbul în întreaga istoria sa a Georgianis în Turcia, din câte știu eu, numai la Istanbul. Și colectivitatea a crescut în Istanbul, era o colectivitate elită. Deci ce înseamnă asta? Uh, Oameni de afaceri, femei de afaceri, middle class, higher middle class, middle age, foarte dinamici, întreprinzători, moderni, poate chiar neinteresați de tradiția islamică. Deci asta a fost capul de pod, cum ar veni. În felul ăsta a început să ajungă și de asemenea în zona de elită a Istanbulului. Deci acolo locuiau aceste familii, dacă se poate spune așa. Și erau foarte dedicați lui Mataji, dar desigur că aveau viața lor materială și business-urile și călătoriile internaționale. În felul acesta, ei erau instrumentele. Ele și ei erau instrumentele pe care Mataji le-a ales. Așa că când am ajuns eu în Turcia în 97, în presă exista o conștiință despre Sarajevo, în sensul că jurnalele, cum se zice, ziarele erau și chiar și magazine, cum se numesc, magazinele de fashion aveau atenția pe Shimataji și considerau pe Shimataji ca fiind mama elitei, mama celebrităților noastre. Și era un fel de paradox care fiecare ziarist care lua un interviu de la aceste personalități, chiar și fosta Miss Turkey era Sahagiogine la vremea aceea. Really? Între timp căsătorită, mămică, cu doi copii, dar deci o celebritate cum ar veni, dar ea făcea efectiv, reprezenta Sarajevo, în sensul că de fiecare dată când avea un interviu, nu se sfia deloc să vorbească despre faptul că meditează zilnic și că face yoga, face sahaja yoga și așa mai departe. Deci O era în întrebare. acte. Da, O da. întrebare. Lucrurile astea s-au întâmplat sau mă rog, tu ai avut contact cu ele în 97. S-au întâmplat înainte de 97, dar eu nu Dar știam, desigur. exact, când au început, acum tu nu erai acolo, dar știi de la ei, Da, da, da. când au Când a început început ce? această mișcare, să zic, deci primii Sahagi Da, Yogin, da. cât de 89. cât, de cât 89. stabilizați, deci 89. Aha, 89 a fost prima vizită a lui Shimataji, dacă nu mă înșel. Da, da. ok. Și din Și, da, 89 până în 87, lucrurile astea tu 97. până în 97. 97, tu le-ai aflat de Da, la, că nu erai acolo, le-ai sigur, nu eram aflat, acolo. le-ai văzut, da. Și când ai ajuns tu, ele erau în pic, deci toți acești oameni care își luaseră realizarea din 89-90 încoace, timp de 7 ani, Mhm. au avut timp să se stabilizeze, să se dezvolte. Da, deci, ce asta vreau să spun, deci, profilul sahagioghinilor erau, așa cum am povestit, dar desigur că au fost ups and downs. Deci, Aha, anumite persoane au intrat, au devenit lideri, poate, după care au dispărut. da, Din motive de familie, din motive de bani, din motive. Iar în momentul în care am ajuns eu, era exact momentul în care lidera de atunci, Hilal, Hilal, pe da. care noi o cunoaștem, desigur, și care a făcut foarte mult pentru stabilizarea Sarajevo în prima fază, deci faza din 91, 92, poate 93 până 96, 97, da? Deci ea a fost prima lideră dinamică, cea care a preluat după ce Tariq n-a mai fost lider. Tariq, cum să zic, s-a depărtat de Sarajevo încetul cu încetul, Dar nu în Tariq, mod dar dramatic. Tariq Da, era încă în Sahaja Yoga în nu-l 93. vedeam. Da, sigur, sigur, sigur. Nu mai 93. era probabil în 97 te-ai Sigur, dus să sigur. se locuiești, Da, da, dar noi mergând da, cu da. Turcia, mă rog, relativ Mhm. des, îl știam și pe Tariq. Sigur, El sigur. s-a îndepărtat Da, ușor. Ok. așa cum se întâmplă în țări, în diferite țări și în definitiv și în România, deci leadership-ul se schimbă depinzând de anumite situații personale, poate, sau de nivelul vibrator, deci felul în care Sajoga se dezvoltă. Deci, revenind, eu când am ajuns acolo, Hilal doar de câteva luni renunțase la a mai fi lideră și Mataji cum să zic, a ales o nouă lideră care numele este Neșe Algan și care era o bună prietenă, poate cea mai bună prietenă a lui Hilal, deci era o continuitate.
și același profil, deci profilul de doamnă de afaceri cu succes, locuind în zona absolut centrală a, a Istanbulului, în felul în care eu, când am ajuns acolo, primul lucru care am realizat este că totul se petrecea în zona cea mai de lux. Deci nu știu ce aș zice, în spatele Intercontinentalului, în București, aș putea spune. Deci centrul nostru stabilit de Sahaja Yoga, unde se știa că aici se practică Sahaja Yoga și dacă era un interviu sau ceva, ziariștii veneau acolo și vorbeau despre Sahaja Yoga și primeau realizarea și așa mai departe, totul se petrecea în zona aceasta centrală. De asemenea, imediat când... eu m-am căsătorit și în același timp a fost o altă Sahaja Yogină din Turcia care s-a căsătorit cu un indian, deci noi eram căsătoriți în același timp, deci două cupluri, împreună cu două alte familii, ne-am hotărât să stabilim un ashram. Deci, practic, eu când m-am mutat, deja proiectul era realizat și noi ne-am mutat direct în primul ashram. Era al doilea ashram al Istanbulului, cum ar veni. Mai corect este primul ashram al Istanbulului, pentru că primul era doar un centru de meditație. Chiar dacă se numea ashram, dar nimeni nu locuia Nu acolo. locuia, da. Deci noi, da. Deci noi când ne-am mutat, era un moment de mare deschidere, datorită poate acestor două cupluri și faptul de schimbarea de leadership. Da. Deci prima fază pe care aș putea să o spun eu a fost o fază extraordinară, deci din 97 până în 2002. O fază extraordinară, deci Neșe a venit cu un dinamism extraordinar, cu o devoțiune pentru Shri Mataji, pe care a, cum să zic, instilled, cum se zice, a emanat-o în întreaga colectivitate și Shri Mataji a venit în fiecare an, deci 98, 99, 2000, 2001, 2002, pentru Easter Puja, și pentru un program public. Deci de fiecare dată era Puja, dar era și un program public care a fost din ce în ce mai mare, din ce în ce mai de succes și din ce în ce mai în atenția publicului, pentru că se făcea un mare, mare efort de pregătire a venirilor lui Mataji. Voi reveni la asta. Dar vreau să zic ca efect a acestui dinamism în întreaga colectivitate, colectivitatea a crescut din Istanbul, Ankara, Izmir, Antalya, Adana, Mersin, Diyarbakır, foarte multe orașe. Deci, practic, în acești 7 ani, se poate spune, s-a ajuns la 20 ceva de orașe. În fiecare oraș exista un centru de Sahaja Yoga. Deci, cum să zic, centru înseamnă o clădire închiriată, dacă nu o clădire, un apartament închiriat, care era 24 de ore folosit de Sahaja Yoga. Deci nu, cum să zic, o sală undeva la o librărie, la o bibliotecă unde mai marți e Sahaja Yoga, vinerea este nu știu ce, Transcendental Meditation sau ceva. Deci de întreaga idee era că nu putem să contăm pe un oraș atâta vreme cât nu avem un centru dedicat de Sahaja Yoga. Bine, deci voi reveni și la asta, dar numărul de Sahaja Yogini a crescut de asemenea și era o coerență și o comunicare permanentă. Ne întâlneam o dată pe lună cu desăvârșire. Aveam un seminar pe lună. Cu toți? O dată pe lună. Toți înseamnă din fiecare oraș cel puțin un reprezentant. Okay. Din fiecare oraș cel puțin cineva venea. Deci se delegau într-un fel sau altul, în așa fel încât să fim permanent în comunicație, permanent să ne întrebăm ce aveți nevoie, ce se poate face pentru voi, ce merge bine, ce nu merge bine. Deci era un fel de spirit de colaborare foarte intens. Și asta vine din background-ul ăsta de business pe care l-am putut. Practic pentru mine era foarte nou. Deci pentru mine schimbarea era fantastică pentru că până atunci eu eram un student. Student cu knowledge. Deci căutarea pentru cunoaștere fizică, matematică, ce se poate și desigur Sahaja Yoga. Dar asta e foarte diferit de leadership, foarte diferit de managing, foarte diferit de communication. Deci toate aceste lucruri le-am învățat într-un fel, în prima instanță, desigur, în România, dar aceea era ca un fel de teenage. Da, grădinița, da. Late teenage, la 25 de ani. În România eram cu toții, hei Rup, nu știu cum era fantastic, dar era mai mult doar entuziasm, aș putea spune. Și numai domnul Costian era capul rece care ne muștruluia când era nevoie.
Dar în Turcia am învățat dintr-o dată că toate aceste dimensiuni care sunt necesare pentru a crește o colectivitate sage yoga îmi lipseau cu desăvârșire. Aveam dorința de responsabilitate, dar nu știam că responsabilitatea înseamnă realmente să pui prioritatea absolută asupra rolului tău în Sahaja Yoga. Absolut înseamnă înaintea lucrului, înaintea familiei, înainte de orice. Și asta nu înseamnă fanatism, înseamnă pur și simplu a avea atenția pe faptul că dacă vrei să fii instrumentul lui Dumnezeu, atunci trebuie să-i faci locul lui Dumnezeu în viața ta. Nu știu cum să zic. Deci asta să vorbesc acum după mulți ani de, să zicem, privind înapoi. Da? Deci toate aceste dimensiuni le-am învățat de la colectivitatea turcească, poate datorită acelui profil de Sahaja de care ți-am vorbit. De asemenea, am învățat altceva foarte important, este că ce fel de Sahaja Yogin vrei să fie în viața aceea, în colectivitatea aceea, asta depinde foarte mult de tine. În sensul că dacă tu ești confortabil, relaxat, atunci astfel de persoane vor veni. Dacă tu ești foarte devotat, astfel de persoane vor veni. Deci, nu știu cum să zic, depinde foarte mult de starea ta interioară, ce fel de căutători atragi. Dar ideea asta pe care o spui acum era conștientizată și Conștientizată. verbalizată? Conștientizată, absolut, Ok. absolut. Deci aceste seminare de care spuneam, știi unde ne întâlneam, aceste, cum să zic, întâlniri lună de lună, discutam toate aceste lucruri pentru că totul se putea interpreta foarte ușor, îți dai seama că era cât se poate de real. De exemplu, un oraș începea cu o persoană. Depinzând de acea persoană, de profilul lui, de personalitate, de, cum să zic, de tot, urmărai că în 2-3 luni căutătorii care erau atrași erau exact de aceeași copie Xerox. Știi? Dacă era o persoană tânără, erau persoane tinere care erau atrase, de exemplu. Dacă era o persoană în business, ceilalți erau persoane din business. Și asta nu din cauza biasului, deci nu din cauza unui bias, unei, cum se zice, preferințe sau ceva. Automat, vibrator, asta era ceea ce. Și de asta trebuia în permanent să introspectăm. Deci încerc să fiu o persoană universală, încerc să fiu o persoană deschisă la toată lumea, cum să zic, primind cu întreagă inimă pe fiecare, sau sunt selectiv. Tipul ăsta n-a făcut nici măcar liceu. Ceva de genul ăsta, înțelegi? Dau un exemplu, știi? Deci ești capabil să deschizi inima și să vorbești cu fiecare. Nu contează, persoana de pe stradă, persoana erudită, persoană, știi? Da. Și multe alte Asta lecții, le dar pe vorbeați, scurt, asta le le vorbeați vorbim. la seminar. Categoric, Ok. categoric. Uh, Și ca introspecție, ați, să zic așa, rezolvat problema? Adică ați văzut care e sigur, problema, că cei care vin sunt după chipul și asemănarea exact, celor care au pornit și ați încercat exact. și ați reușit? Asta e întrebarea. Deci ce era foarte important era să călătorim din oraș în oraș. Deci în felul ăsta, mai ales la început, știi, era foarte important pentru consolidarea unui oraș, de exemplu, să nu trimiți aceeași persoane din Istanbul. Deci diferite persoane, deci băieți, fete, bărbați, femei, indian, român, ce mai era pe acolo, englez. Deci ideea era uh, să sădești pluralitatea, dacă se poate spune așa, știi? Deci de instrumente ale lui Shimatagi, să nu creezi făgași care devine o condiționare. Pentru că după aceea se produce ca un fel de club. Știi? Club de oameni care, eu cunosc pe X, dar nu cunosc pe Y și Z și nu contează. Nu vreau să vorbesc cu ceilalți, ceva de genul ăsta, știi? Deci apar preferințe, apar condiționări, apar grupisme și așa mai departe. Îți dai seama Deci că faptul ăsta, Tu îți dai da, seama că chestia asta nu s-a întâmplat. Eu n-am auzit până acum da, da, să se fi întâmplat așa ceva în altă parte. Deci ce da, da, povestești tu este tipicul Sahaja Yoga peste tot pe unde o cunosc eu. da. Uh, Mai bine zis, ce povestești tu că vroiați să Mhm. adresați. Da, da, Mie nu mi se pare că lucrul ăsta că de-aia te-am întrebat și ați reușit, adică conștientizând, că mare lucru e să conștientizezi chestia asta. Dacă vine unul da, da, în România și le spune ce le spui tu acum, ei nici măcar nu iau în considerație. Și în Noua Zeelandă la exact, fel și probabil că și în exact.
alte țări, nu vreau să dau că nu știu, poate Exact. Australia mai Așa e. ștergea puțin. Deci dacă vine unul și ascultă discuția asta dintre noi sau vine unul dintre noi și se Mhm. duce într-o colectivitate și le spune lucrurile astea, domne, diversificați, rupeți grupismele și așa mai departe, ei zic, dar nu Exact. există așa ceva, nici măcar nu recunosc. Știi că asta e Așa problema. e. Dar nu e Așa e. adevărat. Noi suntem deschiși. Da, da, Ei nu văd. Ok, exact. paranteză. Deci, look, asta e doar un aspect. Da, da, De da. exemplu, ce puteam să spun, un alt aspect pe care l-am învățat cu adevărat în Turcia. Deci, încetul cu încetul, fiecare dintre noi avea o anumită responsabilitate. De exemplu, programul de marți și de joi erau ale mele, de exemplu. Ale mele înseamnă împreună cu două alte persoane sau așa. Programul de luni, de miercuri și de vineri era altă persoană sau cum ar veni, pentru că aveam această asociație, cum se zice, centrul nostru, care era în spatele intercontinentalului, dacă pot să spun așa, deci într-o zonă de elită, și pentru că l-aveam, puteam face programe în fiecare zi. Dar asta însemna responsabilitate din partea anumitor persoane care trebuiau realmente să-și pună în programul lor săptămânal că marțea și joia știu unde sunt. Nu sunt la cinema, nu sunt... Voi fi acolo. Dimineața, cine nu avea lucru sau cine lucra după masă, programe de dimineață pentru mame, programe pentru, știi, mame cu copii sau așa. Deci totul era diversificat și centrul era folosit 24 de ore din 24. Sâmbătă ne întâlneam colectivitatea adevărată, deci nu era pentru începători, sâmbătă era programul săptămânal pentru sagioghinii stabilizați, cu Havana, cu Puja sau ce trebuia. Și desigur că foarte curând centrul a devenit foarte micuț. Deci puteam să, la început, cam așa, maximum se putea fi 80 de persoane, cam Într-un așa, în centru. apartament, Un apartament. Deci un apartament într-o clădire de lux cu 5 etaje, cred. Deci la etajul 1 eram noi, la parter era o fashion de lux, cum se zice, shop, da? Deci uh, într-o zonă de fashion, știi, absolut. Deci numai celebrități mergeau pe stradă în fața. În fine, deci totul era complet ne-islamic, știi, complet opus, da, deci în zona europeană a Istanbulului, deci foarte modern, știi? Dar, ce vreau să zic, deci a doua chestie pe care am învățat-o și era conștientizată în mod clar, deci vorbeam în felul ăsta, era uh, fi alert întotdeauna, pentru că în momentul în care crezi că totul e în regulă, înseamnă că deja ego-ul te-a cucerit complet, te-a umilit și da, vei avea un șoc al vieții tale. Deci, ideea este că suntem într-o țară foarte dificilă, Turcia, cu un trecut extrem de dificil, cu un prezent extrem de dificil, cu tot felul de challenge-uri, așa cum se știe, știi, terorism, islamism, fundamentalism și așa mai departe. În ciuda acestui fapt, există o insulă miraculoasă în care oamenii pot primi realizarea. Pentru câți ani nu știm. Continuă acest miracol, dar acest miracol este astăzi, acum, prezent. Vorbesc de 90, anii 90, da? Deci înseamnă că trebuie să facem tot ce se poate să profităm de această oportunitate pe care și Mataji ne-a permis-o. Nu numai atât, dar și Mataji poate veni oficial ca invitată. Vine, este acceptată, putem închiria o sală și, de exemplu, în 98, sala era Muzeul Militar Central. Deci sala de auditoriu a Muzeului Militar Central. Ce se poate mai... La Ienicere acolo, da? La Ieniceri, exact, exact, da, da. Și ce se poate mai... Și peste drum de centrul nostru, știi? Deci totul se petrecea acolo, știi, în zona aceea centrală. Deci, ce vreau să spun era că, într-adevăr, era un miracol. Dar dacă nu conștientizezi că acest miracol poate să se întrerupe oricând, filmul se poate rupe. Deci, orice se poate întâmpla, o schimbare de regim, știi? Sau ceea ce s-a petrecut în Iran și așa mai departe. Deci, eram conștienți că în fiecare clipă lucrurile se pot întoarce împotriva noastră. Deci, trebuia să fim alerți. Sigur, relaxați, pentru că suntem sahagin și știm că Shemataji are control asupra tuturor, dar asta nu înseamnă că trebuie să fii, cum se zice, slack. Deci Da. să fii, da, De lăsător, nu știu cum să zic, să te da. culci pe un hamac, știi, să te culci pe un hamac, nu fac săptămâna asta, fac săptămâna viitoare, ce-o fi?
într-o săptămână, în Istanbul se schimbau atât de multe lucruri de necrezut. Știi, dintr-o dată se petrecea ceva. Scuză-mă, fac o mică digresiune acum. Un alt lucru pe care l-am învățat din Istanbul este că era placa turnantă a geopoliticii mondiale, așa cum știm cu toții. Deci, în al doilea război mondial și de atunci, în continuu, dacă se petrece ceva oriunde pe planeta asta, va afecta imediat Middle East. Știi cum este? Da. Și asta înseamnă automat pentru Sahaja Yoga, la vremea aceea Middle East însemna în mod esențial Turcia. Și de asta, de fapt, tot ce se petrecea la nivel mondial trebuia să fim conștienți de asta. De asta a fost o altă dimensiune. Ce se întâmplă, ce s-a întâmplat în America, ce se întâmplă în Franța, ce se întâmplă în Germania, ce se întâmplă cu NATO, ce se întâmplă cu Rusia, Aici, pentru că automat afecta Turcia, automat. aici ai avut noroc că erai conectat, adică tu nu erai unul care Da, trebuie să fii convins de lucrul ăsta, erai deja o persoană care știa toate lucrurile astea și erai deja da, conectat, adică nu erai cineva care trăia cu capul între urechi, deja. da, da, desigur, dar cum să zic, conexiunea asta dintre Sahaja Yoga și, de exemplu, un alt lucru pe care l-am învățat acolo. De fiecare dată când aveam un proiect, de exemplu, hai să zicem deschiderea Antaliei, care a fost primul oraș pe care mi-am amintesc eu, clar, știi? Mi amintesc exact și cum s-a petrecut, dar în fine, nu vreau să merg into detalii. Deschiderea Antaliei era prima dată când am făcut o, cum să zic, decizie colectivă, ne-am strâns cu toții și am zis, ok, săptămâna viitoare se merge la hotelul cu tare din Antalya, avem sala, cine merge acolo? Numai o persoană exista fixă, dar și el călătorea din UK, turc. Dar cine altcineva? Ok, ridic mâna, dar nu știam ce înseamnă asta. Ok, din momentul acesta te vei pregăti, citește despre Antalya, ce știi despre Antalya? Nimic. Fă havană, fă șubit, fă bandan, curăță-te pe tine însuți. Vei vedea. Știi? Și ce s-a întâmplat este că din momentul în care am ridicat mâna, dintr-o dată, a doua zi, am căzut sick, cum se zice, m-am îmbolnăvit, cu durere de cap, cu nu știu ce, și am dat telefon, oh, nu cred că o să pot să merg. Dar imediat răspunsul pe care l-am primit este, glumești? Cum adică nu poți să mergi? Tu nu știi ce înseamnă. Din momentul în care ai ridicat mâna în fața altarului și m-a tăgit că vreau să merg într-un oraș nou, întreaga karma acelui oraș te va ataca. Categoric. Da. M-am gândit la chestia asta. Da. Serios? Deci, Mișto. Funcționează. sigur, Deci, sigur, deci funcționează. sigur, Uite, funcționează. Da, uite lângă aici, Panfilia. Sigur, aici e Antalya. acolo. Da. Antalya. Mi-am amintesc atât de bine cum dintr-o dată am căzut în depresie. Oh, nu mai știu ce am avut, dar eram atât de bolnav în 24 de ore. Și ce mi s-a spus e, nu, trebuie să te cureți, trebuie să corectezi, pentru că pur și simplu, din momentul în care le ai această responsabilitate, categoric devii instrumentul lui Shimatagi. Deci, prin tine se vor curăța căutătorii care sunt încă în întuneric, care n-au nicio altă posibilitate să vină la Shimatagi decât în sala acelui hotel. Și acolo va fi nevoie de tine, nu de altcineva. Dacă simți în felul ăsta, dacă te simți în felul ăsta, dacă ceacrele tale sunt congestionate și așa mai departe, este simplu starea orașului. Și acum, fugi de responsabilitate sau te cotărăști? Nu, sunt mai puternic pentru că sunt copilul lui Shimatagi. Și asta a fost, am avut 7 zile de lucru intens și a trebuit să-mi schimb întreg programul și așa mai departe, dar nu se discuta pentru că nivelul de conștiință era atât de înalt și atât de clar că tot ce se petrece din cauza dimensiunii a luptei dintre bine și rău. Deci ce vreau să spun pe scurt este, pentru mine plecarea la Istanbul a fost ca atunci când dintr-o dată îți cumperi un televizor alb-negru. Până atunci aveai televizor color. Totul era frumos, colorat, nu știu cum. Dintr-o dată în Istanbul, mi-am dat seama că Sahaja Yoga este esențial o televiziune alb-negru. Deci există divinul și există ceea ce nu e divin. Alb și negru. Nimic în, între. Dacă te iluzionezi că există, astăzi o să fiu un pic mai liniștit, n-am nevoie prea mult de Sahaja Yoga, în definitiv, am serviciul meu, sunt căsătorit, am copilașul meu, locuiesc la ashram. Ce-o fi dacă astăzi iau o vacanță, cum ar veni, știi? Deci, în fine, vorbesc la figurat, dar vreau să zic că
acea conștiință a faptului că Turcia este un teritoriu tectonic din punct de vedere geologic, din punct de vedere geopolitic, din punct de vedere spiritual, dintotdeauna. Dintotdeauna. Dacă vrei să locuiești ca Sarajevo în acea zonă, trebuie să fii conștient de faptul că vei fi cutremurat în orice moment. Deci să fii gata. Desigur, nu înseamnă că ești în panică sau ceva, doar antenele sunt permanent extinse și you look for the signs. I don't know how to say. Încerci să simți vibrațiile în ce direcție te îndeamnă, știi? În ce direcție Și de fiecare dată când o poartă se deschide, trebuie să fii gata să folosești momentul, da? Și deci asta a fost perioada până în 2002. Asta a fost ultima venire la Shimataji. După care Shimataji a fost foarte, foarte mulțumită, în ciuda faptului că a fost un mare scandal de media la televiziune, Sarajevo era atacat zi de zi, Shimataji era foarte mulțumită și a extins șederea, se uita la televizor și râdea și spunea foarte mulțumită, zice, ok, misiunea mea a fost îndeplinită. Cum ar veni? Nu știu, viziunea mea a fost îndeplinită. În sensul că prin acest scandal, dintr-o dată, cum să zic, Sarajevo era cunoscută peste tot. Și noi eram, într-un fel, nu speriați, dar eram la... Și mă atrage, ce vrei să spui? În realitate, în anii următori am înțeles ce se întâmpla. Deci asta e a doua fază care a început cu plecarea lui Shimataji, deci ultima vizită a Shimataji, cu scandalul respectiv care s-a dus la nivel, cum se zice, securitatea statului. Deci, dintr-o dată am devenit pe colimator al serviciilor, dacă se poate spune așa. Asta în 2002? 2002 și ce a urmat, da. După care a trebuit, desigur, să fim inventivi, nu știu cum se zice, să fim pragmatici, să fim flexibili. Asta a fost o altă dimensiune pe care am învățat acolo. Fanatismul nu ajută la nimic. Deci faptul că suntem sahagioghini, cine se poate bate cu noi, nu contează, și Mataji este în spatele nostru, și Mataji în Sahasrara. Da, este, dar nu înseamnă că nu vei fi pragmatic. Deci ce s-a întâmplat? Am fost, într-un fel sau altul, informați că dacă vrem să continuăm, e foarte important ca mesajul de Sahagioga să fie cum să zic, delivered, expus într-un anume fel. Da? Deci, fără să călcăm pe bătăturile islamiștilor. Da? Da. Exact, exact. 2002, în Diwali, de ziua de Diwali, 2002. Deci, și Mataji, desigur, a venit la Easter, care este la începutul anului. Dar la Diwali, Erdogan a devenit, așa cum știți, prim-ministru pentru prima dată, deci partidul lui a învins și din momentul acela Turcia încetul cu încetul a mers într-o altă direcție, deci direcția opusă lui Atatürk. Și Sarajevo a continuat în mod miraculos și cu suport de la, cum se zice, local councils, primării și așa mai departe. Deci eram foarte, foarte oficiali, fără nicio problemă, pentru că știam cum să abordăm. Știam cum să fim respectoși pentru religia oficială, pentru cultura oficială, de asemenea, întotdeauna să promovăm faptul că suntem de aceeași parte, nu știu cum să zic. Deci nu suntem antagoniști, nu venim cu ceva nou, nu venim ca să stricăm, nu venim ca să... Suntem pur și simplu oameni normali. De asta era foarte important să spunem, suntem oameni normali, oameni familiști, cum se zice, cu serviciu, cu profesie, cu, știi, oameni diversi, dar care avem un punct comun și acel punct comun nu era promovat ca un punct religios, ci un punct de căutare interioară, de, cum să zic, de îndepărtare a tendințelor rele din natura umană. Deci, în românește asta ar fi cam cum prezentam. Deci, mesajul lui Shimataji este un mesaj cum se poate ca ființa umană să fie mai bună, să-și îndepărteze stresul, mânia, răzbunarea, ce să zic, condiționările. Care nu Deci, vin în contradicție țigara.
care nu Exact, vin deloc exact. în contradicție cu Deloc, învățăturile deloc. islamice. Țigara, băutura și așa mai departe. Deci promovam toate aceste lucruri și asociația mea se numea deja de 10 ani de zile, se numea Asociația Viață uh, Sănătoasă. Sağlık Yaşam Derneği. Deci, Asociația Viața Sănătoasă. Deci asta era numele nostru și asta promovam în continuu. Deci, foarte clar, nu suntem doctori, dar suntem pentru viață sănătoasă din punct de vedere spiritual, din punct de vedere fizic, din punct de vedere mental, social. Promovam acele valori clare, Cum clare. o Dar asta a prezentați? însemnat că și... Cum o Poftim? prezentați pe Shimataji? Da, o clipă. Și asta înseamnă că și vocabularul trebuia schimbat. Deci nu vorbeam de divin, nu vorbeam de încarnări, nu vorbeam de... Da? Nu e nevoie. Putem da realizarea fără toate aceste lucruri. Important este ca oamenii să-și primească realizarea, unu, doi, să vină la programul de începători, care era structurat ca un program de 18 săptămâni, Aha. 18 săptămâni pentru începători. Deci foarte clar structurat, unde vorbeam efectiv numai despre calitățile interioare, problemele pe care le putem avea în chakre, cum simțim chakrele, cum simțim vibrațiile, dar nu despre principiile divine. Da? Deci despre, cum se zice, principiile din chakre. Era în mod special, clar, pentru a permite acestor căutători să se stabilească mai întâi în percepția vibratorie, da? Percepția vibratorie. Asta era foarte, foarte important. Deci, și aceeași metodă o foloseam în toate orașele, pentru că nu trebuia să fie niciun fel de discrepanță. În Konya se învață Sahaja Yoga în mod diferit sau așa. Deci, peste tot era această colaborare și această coordinare ca totul să meargă la fel. Dacă cineva se muta dintr-un oraș într-un altul, era foarte important ca să exchange information, cum se zice, să schimbăm informație. Deci persoana care dăduse realizarea sau continua să predea Sahaja Yoga acelei căutători, contacta de cineva în Istanbul sau așa și întotdeauna schimbam, cum se zice, cunoștințele Ca noastre să despre există persoana o respectivă. continuitate, da, am înțeles. Să există o continuitate, știi? Să nu vină dintr-o dată complet într-o altă, Da. știi? Direct la Puja sau direct în Havana sau așa, știi? Deci, iar despre Shimataji spuneam, Shimataji este fondatoarea Sahaja Yoga și Shimataji este persoana care a descoperit această metodă practică prin care orice persoană poate să-și simtă propria energie Kundalini, energia dorinței pure din noi. Deci, un vocabular foarte pragmatic, un vocabular folosit foarte Bun. pragmatic. Da. Ascultându-te, poate că, Mhm. uite, mie nu mi-a venit ideea asta Da. niciodată. Poate că asta e o abordare din exact motivul opus, Mhm. o abordare mai bună în vest. Deci, Da. voi ați fost forțați de evenimentele politice, religioase Da, da. să vă duceți în direcția asta, ca să nu-i călcați pe bătătură. În vest, Da. nu te obligă nimeni, în schimb există o detașare, să-i spun așa, o lipsă de interes completă. Și Mhm. poate că o abordare de genul ăsta ar fi mai bună decât una directă în care să-i spui, uite, faci Sahaja Yoga și ajungi la Dumnezeu. Pe ăștia nu Da, da, interesează, dar pe ăștia da, da. nu contează. Probabil că trebuie să le dai ceva de care să se agațe mai ușor. Da. Da, pot să spun un tot lucru. Erau sahagioghini care veneau din vest, și vizitau sau stăteau pentru 2 săptămâni, 3 săptămâni și desigur că le spuneam, fiți foarte atenți cum veți vorbi sau așa mai departe, dar erau șocați de următoarea dihotomie, cum se zice, următoarea dilemă, da. Pe de o parte eram foarte clari de vocabularul pe care îl foloseam, dar în același timp promovam fotografiile și Mataji peste tot, inclusiv, clar, pe afișe și așa mai departe. Și pentru vestii ziceau, dar dacă aveți problemă, cum faceți că? Deci, singurul lucru pe care n-am compromis Da, era faptul că o promovăm da, metoda lui Shimataji. Mi-amintesc cu atât de clar, că am făcut programe la universitatea unde lucram, practic în fiecare săptămână. La un moment dat, decana, cum se zice, decan, nu? Deci, da. doamna decan m-a chemat așa și i-am arătat afișul. Era
aproape să spună da, pentru că mă știa persoana și dar când a văzut afișul, zice, nu, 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 te rog să schimb afișul. Știi cum? Nu, dacă ăsta e afișul, nu voi, știi? Și am zis, doamnă decan, dacă vorbim de teoria relativității, nu punem afiș Einstein. Nu aș putea să pun alt afiș când și Matăgie e persoana care a descoperit. Imediat a înțeles și a fost șocată, știi? Ok, ok, bine, bine. Da. Wow. Și asta a fost experiența mea personală, de care mi-amintesc acum, dar asta era lupta noastră în fiecare zi. Și nu era o luptă, pentru că era dintr-o dată, cum ți-am spus, și Matăgie era foarte fericită pentru că, de fapt, personalitatea ei era deja anunțată, chiar dacă în mod negativ, de, de televiziuni, dar toată lumea știa de Shimataji. Deci, automat, reacția de acceptare sau de neacceptare din partea primăriei sau din partea localului sau sălii sau centrului cultural sau așa, depindea de persoana respectivă. Deci noi întotdeauna mergeam cu afișul clar. Deci noi promovăm Sahaja. Și Mataji este fondatoarea Sahaja. Dânsa a descoperit acest lucru. Full respect, full respect. Nu ne ascundem în niciun fel, da? Dar nu mergem cu steagul, suntem aici acum. Da, Încă o deci înțelegi ce vreau întrebare. să zic. Încă o întrebare. Când ai spus că era foarte cunoscută și Mataji și Sahaja Yoga, Foarte cunoscută. te referi la întreaga Turcie sau Întreaga Turcie. la Istanbul sau la zonele mai mult populate? Bineînțeles, nu mă aștept la țară, că ați fost și acolo, dar o să ajungem. Da. Da. Dar, încă o dată, te referi la toată Turcia sau cel La puțin toată la Turcia, pentru că zonele... televiziunile centrale, Da, televiziuni centrale și televiziunile private centrale au făcut toată această propagandă negativă. Ei credeau că o fac negativă. da, da, da. Credeau că ne vor închide, că sau ceva de genul ăsta, știi? Dar în realitate promovau pe și Matagii. Și uimitor, deci în anii care au urmat, exact pentru că cum să zic, am fost foarte pragmatici și am folosit, cum ar veni, această formulă de a introduce Sahaja Yoga ca o metodă de a-ți îmbunătăți calitatea vieții, da? Deci, dar desigur, prezentând-o pe Shimataji, oamenii veneau pentru că recunoșteau persoana. Da, mi-am că acum 2 ani de zile am văzut-o pe antena nu știu care. Nu contea. Dar nu mai aveam niciun fel de memorii despre ce au văzut. Mm, Doar că știau, deci a venit și la noi, cum ar veni. A venit și la noi, în sensul că ați venit și la noi, știi? da. Desigur. Și unde ne mergeam? Nu contează, la curs, la oriunde, da? În sud, în vest, în nord, oriunde ei știau. Deci, într-un fel am înțeles, după câțiva ani, că într-adevăr și Mataje a spus clar misiunea mea, deci cum ar veni, cum să zic, my work Da, da, has da. been fulfilled. No? Deci rolul meu a fost îndeplinit, ceea ce a spus în 2002. Deci anii următori au fost grei, desigur, dar grei în sensul că trebuia ca noi să luptăm cu condiționările noastre și să ne amintim că nu suntem aici cum să zic, să facem misionarism sau să promovăm ceva mental. Suntem aici să promovăm vibrațiile. Vibrațiile vor face restul. Înțelegi? Și promovăm, desigur, și matagii. Deci nu ne ascundem după, nu știu ce, metode inventate, cu nume inventate și cu... Da, deci era clar că Bine, voi aveați un nume metoda, al asociației, adică aia era. sigur, din punct de vedere legal, Da, pentru că în felul ăsta eram încadrați nu în asociație religioasă, dar în asociație culturală de sănătate. da. Știi? Dar nu sănătate în sensul de sănătate medicală, Well-being, știi? well-being, yeah. Well-being, exact, well-being. Și asta a fost o decizie la început. Eu când am ajuns, deja situația era așa, deci era nu știu, din începutul anilor 90, da? Deci, da. Și în felul ăsta a funcționat cred că până în 2015 sau 17, când a fost lovitura de stat. Deci asta deja acum nu mai știu, pentru că eu am plecat în Melbourne în 2009. Dar această fază de care îți vorbesc acum, cred că a continuat în Turcia până în 2015 sau 16 sau 17, când a fost o lovitură de stat eșuată. Și după aceea, desigur, Aranjată, foarte, foarte multe aranjată și o dată, da. aranjate și eșuate, da. Totul s-a schimbat, deci universitățile s-au schimbat, conducerile universităților și așa mai departe. Deci n-aș putea să vorbesc despre asta pentru că n-ar fi corect, nu locuiesc acolo acum. Da.
Dar vreau să spun că acea formulă a funcționat în mod miraculos și, într-un fel, acea conștiință a faptului că nu știm câți ani putem să mai continuăm în felul ăsta deschis, sincer, pragmatic, eficient, știi? Uh, onest, uh, câtă vreme se poate, suntem aici. Înțelegi? Deci asta a fost atitudinea. Și, de asemenea, un alt lucru pe care l-am învățat din Turcia. Uneori poți să mergi la Cabela, uneori nu poți. Uneori poți financiar, dar hotărăști că, ok, mă voi duce la anul viitor sau așa. Încă o dată, acolo, când ne întâlneam, totdeauna se vorbea în felul următor. Nu știm câți ani și Mataji va fi cu noi. Nu știm câte luni și Mataji va sta la Cabela. Nu știm câte astfel de posibilități mai avem încă. Așa că dacă ai bani, suie în avion. Da. Deci ne încurajam unii pe ceilalți, cum ar veni. Și în felul ăsta am avut o oportunitate să merg de multe ori și de asemenea chiar și la New York, de 2 ori la New York, la puja cred că era și Krishna și Ganesha. Cam așa, dar nu mai știu exact acum. De asemenea, în Liban, de multe ori am mers, prin Siria și de asemenea la Maroc. Pentru că în Maroc, de fiecare când erau posibilități pentru a răspândi Sahajoga în zone, în alte țări din apropiere, eram fericit să facem. Am ratat Siria, a fost doar cum să zic, o excursie în Siria, a fost imediat după moartea lui tatăl, Asa cum bătrânul, îl da. chema? Bătrânul, da, da, da. Dar atunci n-am putut să merg, după care am putut să merg în Liban de câteva ori și de asemenea în Maroco cu sprijinul austriecilor. Era organizat. Fine, dar vreau să spun că cu toții aveam acea clară conștiință a faptului că e un miracol chiar faptul că putem să mergem. Da. Unde putem merge? Fie în Turcia sau în altă parte. Și nu știm miracolul ăsta cât va continua. Da? Și Da. eu n-am știut de prima dată când aflu că tu Mhm. ai avut și ieșiri în străinătate, mă gândeam numai la Da. experiențele tale din Turcia, Mhm. dar sunt fascinat pentru că eu n-am știut că s-au făcut deplasări din astea. Bineînțeles, și Mataji știu că n-a mers, dar sahagioghini vestici sau Da, turci, da. deci Mhm. Maroc, Mhm. Libia, Siria, Liban, astea au... Nu, deci Shimataji a fost în Egipt și în Tunisia și ale lui Shimataji, aceste călătorii în Egipt și în Tunisia au fost organizate de același grup de Aha, sahagiogini cu dorință foarte mare de deschidere a Orientului apropiat, cum ar veni. da. Deci aceștia erau din Austria, mostly, știi? Austria și un pic Franța. Ei ne-au contactat pe noi după aceea când au vrut să deschidă Marocul Aha. și ei sprijineau financiar și așa mai departe. Au cumpărat un apartament pe care l-au făcut în Ashram, în Marrakesh. Mhm. Și în felul ăsta, oricine venea din Franța sau din alte țări, singura condiție era să vorbești franceză, Da, esențial. Știi? Pentru că, sau arabă, desigur. da, da. Așa că am putut și eu să merg în Marrakesh de 2 ori și eram sprijiniți de acest grup de continuitate, știi? Deci ei nu puteau să meargă tot timpul, dar Da. întotdeauna o persoană din acel grup era acolo, iar noi eram ca un fel de, cum să zic, ca invitați, special guest, we can say. Deci, da? Deci în felul ăsta. Și era aranjat în felul ăsta că cred că era câte un tur al Marocului la fiecare 2-3 luni, cam așa. Și de fiecare dată făceau un raport, cum ar veni, știu, un album pentru Shimataji, care era prezentat la Pugea și Shimataji avea întreaga atenție asupra Marocului și era foarte, foarte mulțumită de, știi, Știu că a de ceea fost ce și se întâmplă Nenadan acolo. odată, parcă ne-a povestit că a fost și el. Cine? Cine? Nenadan Da, Costian. da, da, da. Da, Dar nu știu dacă în proiectul ăsta sau altfel. Și da. ai idee, mă rog, au trecut mulți ani de atunci Nu, și pot să sunt spun, convins da, că s-a mai schimbat între timp. Ai idee ce s-a da. întâmplat atunci și dacă acum mai e ceva? Mai întâi,
pot să spun, mai întâi pot să spun ceea ce și Mataji, comentariile lui Mataji când vedea asta. Deci ne spunea două lucruri. Zicea, tell to the seekers, of course, spun cuvintele mele, pentru că nu mai știu exact cuvintele și Mataji spune-le căutătorilor că câte vreme se tem, nu pot să-i ajut. Ești trebuie să învingă teama. Nu e niciun motiv de frică. Nu e niciun motiv de frică. Deci ăsta era, cum să zic, recomandarea lui Shimataji, sfatul dânsei pe care trebuia să-l promovăm pentru căutători. Dar E n-ar fi foarte valabil important. acum, dar n-ar fi valabil Exact, acum pentru absolut orice situație. exact, exact. Mă refer la inner peace, la genul ăsta de temeri, că nu putem Așa e, să așa e, mergem, nu? așa e. Da, Deci, da, și de nu asemenea numai în la ce situația s-a aia. sigur și într-un fel și ce s-a petrecut în România, știi? Deci numai după ce îți învingi frica, Da. poți să întâlnești divinul. Știi? Altfel, și poate ce spunea, nu pot să-i ajut. Îți dai seama. I cannot help them. Please tell them not to be afraid. Și al doilea mesaj era că, cum să zic, cum spunea și Mataji, deci, legacy, cum se zice în românește, Moștenire, cum ar. moștenirea lui Sri Mohammed este mirajul și familia lui. Deci, respectul pentru familia lui și miraj. Deci, miraj însemnând realizarea sinelui. Deci, spuneți-le că asta este mesajul lui și că toată lumea trebuie să-și primească realizarea. Toată lumea trebuie să aibă miraj, să aibă ascensiunea spirituală. Deci, asta era... Da. Ascultându-te, n-am putea extinde lucrul ăsta și la familia lui Mataji? Da, nu știu. Nu, zic și Da, eu, mă întreb. Da, da. Luc, categoric, ceea ce trebuie să fie acolo este respect. Da, Categoric. da, Dacă poarta respectului a atât, fost da, atât, n-ai nevoie de nimic altceva. Nimic altceva. da, Nimic altceva. Respect. da, atâta. Da. Și după aceea rămâne silence. There is nothing to talk about. Da. You know what I mean? Dacă există respect în inima noastră, atunci suntem așezați pe adevăr. Da. Cu adevărat. Și n-ai nevoie să cunoști nimic. Da. Iar vreau să leg asta de încă o altă dimensiune pe care am trăit-o în Turcia. Și Matagia, așa cum am spus, a venit de 5 ori. De fiecare dată ne spunea nouă două lucruri. Unu, am uitat să spun, Sagi Yogini făceau havane și așa mai departe, în continuu rugau divinul că vor să fie parte a Europei, cum se zice, a European market, Da, știi? da, da. Comunității europene. Pentru că guvernele respective ale Turciei încercau desperat să fie acceptate în comunitatea europeană și așa mai departe. Când a venit și Mataji în 98, a zis, ce faceți voi? De ce faceți bandan pentru Că nu comunitatea vă trebuie, europeană? nu vă trebuie. Nu vă trebuie. Zice, vă va distruge tradiția, vă va distruge valorile, vă va distruge economia, Wow. vă va distruge familiile și cultura. Ei nu știu ce este spiritul. Voi știți, datorită culturii voastre, ce este spiritul. Sage Ghin era un șoc, absolut. Dar desigur că și Mataji a spus asta câtorva persoane, după care acele câteva persoane au trebuit să spună în ședința pe care am avut-o după plecarea lui Mataji și câțiva erau revoltați. Cum se face că... Câteva persoane au ieșit din Saajaga de asemenea, pentru că pentru ei era foarte important ca Europa să accepte Turcia și așa mai departe. Erau, așa cum s-am spus, erau foarte pro-modern, pro-western, da. Dar în fine, totul este un test din partea lui Shimataji. Și Shimataji, în fiecare an când a venit, ne-a spus clar, deci nu așteptați nimic din Europa, pentru că nu vă pot ajuta. Iar ultimul program public al lui Shimataji din 2002 a spus-o clar, nu doar sageoghinilor din camera de hotel, a spus-o în programul public și poți să vezi asta, unde a spus clar același lucru, dar nu e nevoie să spun pentru că poate fi căutat. Deci 2002, programul de la Istanbul. Dar, de asemenea, ceea ce ne spunea de fiecare dată era căutați pe sufi. Pentru că, într-un fel, până atunci în Sahaja, colectivitatea Sahaja din
Turcia. Într-un fel, așa cum s-a spus, profilul era foarte mult business people, western-minded, Da. da? Deci care călătoreau în vest, care își puteau permite să meargă și în turul Indiei, dar, cum să zic, întregul lor sistem de valori era mai de mult ca un fel de imitare a vestului. Și Mataji permanent ne spunea, căutați pe sufi, găsiți pe sufi. Și desigur că după fiecare an, după fiecare uh, auzi a sfaturilor și Mataji, încercam tot ce puteam. Mai întâi ne-am dus, desigur, în miezul Istanbulului, tradițional, unde era grupul de Mevlevi. Mevlevi înseamnă cei care urmăresc ordinul monastic al lui Mevlana. Rumi, al lui Maulana. Mevlana Rumi, și credeam că asta înseamnă sufi. Deci cum ar veni primul punct turistic, unde turiștii vin și plătesc bani la intrare și după care văd pe dervișii ce se învârtesc. O Și întrebare. cred că asta este. Da. O întrebare. Este același centru unde am fost în 93 cu Shri Mataji? Nu, este. Da, E acela era mai autentic, unde a mers cu Acela era Shimataji. original, dar Original, sigur, sigur. ăsta e Da. un fel de showroom. E tot autentic, dar este oficial. Deci cel oficial. Autentic în sensul că, cum să zic, dacă te uiți la istoric Da. era centrul lor, dar este pur și simplu vitrina pentru turiști, știi? Ok. Ok. Da, da, da. Deci, ce am învățat în anii aceia este că sufismul, în primul rând, e un ocean. Și sunt multe, multe, multe râuri care se varsă în același ocean. That means, înseamnă foarte multe, cum să zic, tradiții sufi de diferită factură, cum să zic, monahală sau nu, spirituală într-o anumită formă sau altă. Deci există multe, multe, multe culori, așa cum știi. De exemplu, foarte simplu, tendință suni sau tendință shia, cu toate că ei sunt sufi. Da? Și sufi înseamnă tradiția mistică a islamului. Dar această tradiție mistică a islamului este extrem de heterogenă din cauza faptului că poate istoric, nu știu. Și de asemenea, din cauza faptului că era neorganizat. Deci, așa cum și Mataji a spus că religiile din Occident sunt religii organizate, instituționalizate, sufi, tradiția sufi nu era instituționalizată. Cel puțin nu în gradul în care este, cum să zic, islamul oficial, ortodox. Da, corectează-mă, te rog, dacă greșesc. Și Da, scuze-mă că te întrerup, ca să ne clarificăm totuși niște chestii. Că aici da, da, este tradiția spirituală a islamului. Nu așa are rădăcinile totuși preislamice. sigur că da. Deci, Deci, într-un fel, e vasul comunicant cum se cu. spune, când au venit turcii și respectiv islamul acolo, i-au găsit pe acești oameni. Deci ei nu au venit pe teren, n-au apărut o dată cu islam, în sensul ăsta. O clipă. Da, o clipă. Mi-am dat seama că am uitat să corectez la priză. Da, deci, sigur, e un subiect foarte, foarte profund. Chiar și, deci, în cadrul islamului, sufii sunt considerați de foarte mulți, considerați ca un fel de, cum se zice, outcast Outsider. sau outsiders, uh, în mod special pentru faptul că ei consideră un fel de continuitate cu tradițiile de înțelepciune ale lumii, da? Deci, de exemplu, Asia Centrală sau, de exemplu, stoicismul din Da. Anatolia Și sau, Persia pe partea elaltă. sau Persia, da? Zoroastru, da? Exact. Cultul soarelui, zeița Chibele și așa mai departe. Deci toate aceste minunate arhetipuri din diferite geografii își găsesc reflectarea în tradiția sufi, în mod special pentru că tradiția este foarte deschisă și neinstituționalizată, așa cum spuneam, știi? Și de asemenea, pentru faptul că sfinții sufi sunt cei care
erau autoritățile. Deci autoritățile nu erau o anumită instituție, o anumită universitate în Egipt sau, sau undeva în Afganistan, sau erau sfântul, într-un fel ca în India. Da? Deci fiecare sfânt avea autoritatea în el însuși și de asemenea în tradiția pe care el o reprezenta. Așa cum știi, deci vorbeam ieri despre Nizamuddin. Nizamuddin este un sfânt central din Delhi, dar în realitate el a avut cum se zice, profesor, nu profesor, cum se zice, deci Guru. un maestru, un pir, care a avut un maestru de asemenea și fiecare maestru era cu adevărat revelat, cum se zice, venerat și Venerat. acceptat, de mase. Chiar dacă acele mase nu mergeau la el, dar numele lui, ca renumele lui Rumi, da? Deci Mevlana Rumi. Deci automat exista o autoritate spirituală reprezentată în ființa acelui sfânt și a celor care îl urmau pe el. Da? Într-un fel ca și în sikhism. Deci autoritatea era autoritatea lui Guru și Guru Nanak. Automat a trecut la cel de-al doilea guru și așa mai departe, sau în șiism, unde sunt cei 12 imami. Da? Deci, într-un fel, este foarte aproape și de sikhism și de șiism. Dar sufi nu înseamnă că vei fi șia. Există sufi, de exemplu Rumi. Rumi nu era șia, da? Dar în același timp, chiar dacă era suni, era atât de profund, la nivelul lui nu mai există diferențe dintre suni și șia. Culmea că el venea din Persia. Da, da. Dar avea școala de law, cum se zice, școala de jurisprudență, știi? Da, jurisprudență, da. Deci ne-am îndepărtat într-un fel, de îndemnul lui Shri Mataji era găsiți pe sufi și desigur că am încercat. În primul an ne-am dus la Mevlevi, am încercat, i-am invitat pe ei să vină la noi, am început să învățăm de la ei muzică și așa mai departe, dar nu mergea. În fine, 2 persoane au venit atâta și până la urmă au dispărut. După aceea între timp am început să mergem în diferite alte orașe și ne-am dat seama că, de fapt, sufii adevărați sunt la sate. Da, satele sunt atât de multe și atât de depărtate. Ce faci cu munți și cu nu știu ce? Și, după aia am avut ocazia, cam după 2 ani, cred, a fost o ocazie extraordinară când războiul intern, cum se zice, războiul civil dintre insurgența kurdă din sud-est s-a domolit dintr-o dată, a fost un compromis de ambele părți și dintr-o dată se putea merge în zona de sud-est, la Eufrat și așa mai departe. Și imediat am sărit în primul tren, nu eu, cu toții, cei din Istanbul. Ne-am dat seama că îndemnul și Mataji ne-a deschis poarta și am luat un tren până la, nu mai știu exact, Gaziantep, da. La Gaziantep, între timp, desigur că era un Sahagin care locuia acolo în condiții de emergency, știi cum se zice, condiții de urgență, din cauza faptului că erau lupte de stradă. Deci, în ciuda acelui război civil, exista un Sahagin, cred, care locuia acolo din cauza serviciului. El ne-a întâmpinat la gară, a aranjat un autobuz, a aranjat săli în câteva orașe. Deci asta numai în câteva zile până să venim noi. Deci a aranjat câteva săli și am făcut programe și mici puja în hotel sau așa, la Gaziantep, la Mersin și Urfa. Urfa, care este în mod tradițional considerat în Turcia ca fiind orașul de naștere a lui Abraham, Shri Abraham. Deci asta este tradiția locală, pentru că altfel se zice Ur, știi? Ur în sudul. Da. Deci Urfa, poți să vezi Shanle Urfa, se scrie Sanle Urfa, se citește Shanle Urfa și un pic mai încolo este Mardin. Deci toată această zonă, Gaziantep, Adiaman, Malatya, vezi? Sud. Nu, te-ai dus prea mult în est. Acolo, Gaziantep. Gaziantep, da. Da, un triunghi. Gaziantep, Malatya, Adiaman și Shanle Urfa. Da? Deci această zonă era începutul zonei de
insurgență kurdă. În realitate, așa cum vezi, se merge mult mai departe. Diyarbakir, Mardin, Batman, Sirt, spre est. Dar Da. vreau să zic că în momentul în care am aflat că e pace, imediat s-a organizat acest program, cum ar veni, și pelerinaj, nu știu cum să zic. Da. Pentru că Urfa este extrem e cu totul altă lume. Urfa e incredibil. Unde e Dintr-o Urfa? dată, Unde Urfa, e? Șanlı Unde? Urfa, la frontiera cu Siria, Aici. exact, acolo, da, da, da. Eu nu știam, dar ce se întâmplă? Deci am luat autobuzul de la Gaziantep împreună, deci autobuz nu m-am închiriat pentru Săgeghin și tipul ăsta care locuia acolo de câteva luni de zile și care citise mult de, cum să zic, tradițiile locale și așa, și de pre-islam și de tot, stătea în continuu la microfon și ne povestea tot ce a învățat, știi, despre... Uh, Acum ne vom opri la punctul unde a locuit Job, cum se zice, Iov, da? Și care este punct de pelerinaj. Deci peștera lui Iov, știi cum e, în faza lui de etapa cea mai extremă, când Da. toată lumea s-a întors împotriva lui și așa mai departe, s-a dus într-o peșteră sub pământ, unde se ruga în continuu lui Dumnezeu. Acea peșteră se vizitează și este undeva în acest triunghi, știi? Incredibil, locuri de necrezut, știi, și vibrațiile lor fantastice, dar ceea ce era extraordinar era faptul că un Sahagin ne povestea înainte de a ajunge acolo, știi? Am mers la muntele Nemrut, care este lângă Adiaman. Dacă vezi, acolo este un lac lângă Adiaman, da? Da. Și este un munte, Nemrut, care este absolut divin, e ceva incredibil, da? O civilizație care a existat numai 110 ani, o civilizație perso-elenică, deci Mhm. un regat, și regele acela a călătorit în India, a fost foarte impresionat cu cultura indiană și, conform tradiției, s-a rugat lui Dumnezeu să fie pace în țara lui. Și a zis, dacă pacea va fi, promit că voi construi un altar unde voi pune toate aceste statui ale zeităților în care credea el, știi? Apollo, nu mai știu acum, Mitra, știi? Aha. Deci zeități persane și grecești. Și Cibele? a ales muntele Nemrut, care este, cum să zic, ca un fel de piramidă, și a făcut două altare, un altar către est, un altar către vest, care sunt identice, cu statui imense ca în insula Paștelui, și Wow. acele statui pe soclu, permanent, cum să zic, văd ridicarea soarelui, răsăritul soarelui și apusul. Wow. Și după Da, aceea, există. foarte curând după aceea, dinastia a dispărut, Aha. altarele cum să zic, s-au distrus, au fost uitate complet, dinastia a fost complet uitată și a fost descoperite în secolul XIX de un aventurier german în zona aceea și acum sunt loc de pelerinaj. Oamenii merg și noi am mers Aha. noaptea, în miezul nopții, cum să zic, la hoteluri, nu sunt hoteluri, dar cum să le zic, campingurile locale, Da. și dimineața la ora 4 sau așa, înainte de răsărit, urcă pe piciorul sau cu măgarii, pentru că nu există altceva, alt acces, până la acele platforme. Știi, o platformă la răsărit și o platformă la apus. Se duc am fost și noi la platforma de răsărit și împreună cu statuile care sunt din nou aproape pe aceleași poziție, au fost puse de arheologi, știi? Arheologi, Au uh, găsit originalele au statuile găsit originale, sigur, originale erau acoperite de grohotii și așa mai departe, au fost descoperite, și au le-au fost, desigur, le-au extraordinar. repus în poziția, și aproximativă poziția. Este fantastic, este ceva Hai să incredibil. căutăm. Muntele Nemrut. Dă-mi ca să le și punem, că e păcat Sigur, sigur, sigur. să oprim Nemrut, șerul ăsta și să mă duc da, la Nemrut. da. Deci era în 2000 sau în 99 când s-a petrecut și mi-am că băiețelul meu era doar avea un an de zile. Da, sunt mai Și de asta. multe, sunt mai multe Mhm, mhm. imagini. O să aleg și eu una sau două, una și cu muntele.
Mhm. Inscripția din spatele statuii spune că aceste statui au fost ridicate de rege ca recunoștință pentru faptul că rugăciunile lui de pace au fost ascultate. Ascultat. Exact, exact. Da, da. Wow. Mhm. Incredibil, incredibil. Wow. Deci, vezi jos, foarte bună Asta e poză, Cibele. jos vezi, Asta e Cibele. poate, nu mai știu acum. Deci Păi, diferitele, după coroană. Coroana da, da, reprezintă da, zidurile unui oraș, da. care pe Și, cap... deci, astea sunt capetele, Da, sunt jos, dar da, trupurile sunt sus. da, Și din câte am înțeles, era totul acoperit cu grohotii și au trebuit să îndepărteze și desigur că arheologii au făcut o muncă de decenii da, până totul a fost clasificat și așa mai departe, dar este într-o zonă extrem de aridă, o zonă extrem de îndepărtată, știi? Și muntele este așa cum vezi la spate. da, Și pe partea cealaltă, exact pe partea cealaltă, geometric, la antipod, este cealaltă, știi, una este platforma estică și una e platforma vestică, da. aceleași zeități, da, Care se uită de data asta la apus. mhm, da, e minunat. Și de acolo ne-am dus după aceea la Urfa, da, World Heritage. Da. Nu știu dacă, Da, nu știu ce mai vezi acum. Eu da. Se am vede, tot se vede, schimbat. Ok. se vede, da, da. Mhm. Iar la Urfa, tot așa, deci Sage Ghină acela ne povestea toate legendele locale, știi? Pentru că nu știu dacă știi, dar în Coran, Abraham, deci profetul Abraham, Avram, cum se zice în România, cunoscut ca Ibrahim, da? Hazreti Ibrahim, înseamnă Sfântul Ibrahim, deci profet al lui Dumnezeu, uh, are o diferită, cum să zic, biografie, diferite de Vechiul Testament, știi? Anumite lucruri sunt comune, desigur, dar, de exemplu, sacrificiul fiului, știi, Da. sacrificiul uh, fiului, dar alte lucruri sunt foarte, foarte diferite, știi? Deci, faptul că exista un rege care era foarte, cum să zic, uh, împotriva divinului. Într-un fel ca istoriile din mitologia indiană, da? Deci la nașterea lui Abraham, acest rege primul ministru acelui rege era tatăl lui Avram. Aha. Exista un fel de profeție că se va naște în anul X, se va naște cineva care te va mazili pe tine ca rege sau altceva. Și atunci a încercat tot ce a putut să ucide pe toți cei care se nasc în acel an și numai prin miracol divin Avram a supraviețuit și a supraviețuit într-o anumită, cum se zice, peșteră. Și asta este ceea ce se vizitează acolo, peștera aceasta sfântă unde el a supraviețuit și în cele din urmă l-a challenged. Când a crescut mare, he challenged, cum se zice, Da, la, da, într-adevăr, e puțin mai mult diferit foarte diferit, de Biblie, foarte care îl diferit. plasează totuși în, în Ur, adică este pe Da, malul Eufratului exact. departe, adică Departe, da, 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 e departe. Faptul că a exact. fost, cum se spune, cineva Da. au fost înstăriți, asta răzbate și din Da. Biblie. Mhm, mhm. Deci Avram, Da, când da, a plecat, cu cine a plecat, că a plecat cu sute de oameni, cu servitori și așa mai departe, nu era da, da, un cioban oarecare care a plecat și el cu câteva da. oi și două, trei Da, da. soții. Mhm. Era înstărit, deci faptul că ăștia Da, îi recunosc familia sau da, da. tatăl ca fiind vizir, Mhm, mhm. s-ar putea să existe, da, să fie adevărat. Da, Da, da. În fine, vreau să spun că chiar și acel loc era extraordinar, știi? Dar faptul că am putut să mergem și în același timp să dăm realizarea da. oricine, de asta le spuneam, deschide mâinile și așa. Da, sigur, n-am putut să stabilim Sageoga atunci. Era doar ca un fel de cum Cap se de pod. zice, tap de pod, da. Dar încetul cu încetul, din Antep, Malatia se deschis mai întâi,
și așa mai departe, a funcționat chiar foarte bine. În fine, de ce vreau să zic este că în fiecare an încercam să ne deschidem cât se poate spre adâncurile Anatoliei. Pentru că noi eram moderni, lucrând la universitate, în Istanbul sau având business-uri, călătorind în străinătate și așa mai departe, eram cu totul într-o altă direcție dacă nu urmăream pe Shimataji. Deci Shimataji clar ne-a spus, găsiți-i pe sufi, găsiți-i pe sufi. Și revelația fantastică a fost descoperirea lui Hagi Bektash Veli în o tradiția cea mai profundă de sufism turcesc autentic, care este în, dacă vrei să deschizi, Acum, acum da, imediat. da, da. Am Și găsit asta a fost și am pentru găsit mine. altă hartă, puțin mai, nu știu, Da, da. Mhm. Deci, poate că, la est de Ankara stai că nu știu și un pic sud, de asta. da, Ok, mhm, se numește Kırşehir și Nevşehir, dacă le vezi, știi? da, Acolo, da, Kırşehir, da, un pic sud, Nevşehir da, și dreapta Kayseri, Cezarea. Cezarea da, este numele da, anatolic. Da, Kayseri. Deci acest triunghi se numește Capadocia și în da, Capadocia, care este un loc incredibil, e de pe altă lume, dar în acest loc a locuit un sfânt sufi numit Hagi Bektash Veli, de care desigur eu nu știam nimic, și care a venit conform legendei, a venit trimis de maestrului spiritual din Asia Centrală. Deci el a venit cu tot o altă tradiție, deci o tradiție de complet devoțiune pentru Ali, pentru Hazreti Ali, dar cu factură, cum se zice, arhetipală turcă. Deci Turkic mhm. population, nu știu cum se zice, da? Deci uh, turanism, știi? Turanism. Nu. Tradiția, nu știu, ok. Deci, rădăcinile turcilor sunt din Asia Centrală, din munții Altai și așa mai departe, Ah, unde au o uh, tradiție zona Turkmenistan, ok, încă mai nord, da, și deci mai nou, oarecum da, spre Siberia, da, da, da. da, Cred că este sudul Altai, Rusiei, Federația Altai, da. da, Și tradițiile lor acolo erau șamanice da, uh, și neavând nimic cu islamul, dar mhm. dintr-o dată, într-un fel sau altul, nu știu exact cum, dar când au îmbrățișat islamul, au îmbrățișat o ramură foarte mistică, deci foarte dedicată lui Hazreti Ali, dar în același timp într-o, cum să zic, ca un fel de tranziție a tradițiilor locale, poate, în, în islam, da? Dar nu știu prea mult ce să zic. Da, Și acel maestru pe care l-a avut Hagi Bektash Veli a trimis de asemenea în India pe Chishti. Și Chishti este uh, maestrului lui Nizamuddin. Deci, de fapt, acel centru de spiritualitate sufi din Asia Centrală este cel care a radiat spre Anatolia prin Hagi Bektash, spre India prin Chishti și Baba Farid și Nizamuddin. Este ceva incredibil, incredibil. Uh, ca o rețea de spiritualitate de care nu eram conștient în niciun fel, în niciun fel, și care au pregătit Sahaja Yoga. Deci, nu există nicio îndoială. Deci în momentul în care mi-a fost dat să ajung la Hagi Bektash Veli, numele lui este și numele satului unde a locuit. Pentru că, hai să-l da, da, localiz, sigur, sigur. Deci, ajută-mă, Nevşehir, da, Nevşehir, mergi la Nevşehir, imediat. nu o să fie scris, pentru că e foarte, foarte micuț. Nu, Dar așa cum vezi, dăm nu, ceva mai, Nevşehir, mergi spre stânga, mergi ceva un pic mai, spre stânga. Ürgüp, acolo da, ești. Ürgüp, aici, Nevşehir, da, aici da. sunt, Acolo, exact, da, exact, exact. Da, da. Deci, este centru Anatoliei da, și conform tradiției, el a fost trimis de maestrul lui să se ducă acolo, s-a dus, a ajuns acolo și, în fine, vom intra în legende, dar uh, da, n-a călătorit nicăieri de acolo, s-a stabilit pur și simplu,
s-a stabilit acolo și încetul cu încetul toți sfinții, sufii și așa mai departe din Anatolia, încetul cu încetul au recunoscut prin miracole și așa mai departe faptul că el era trimisul lui Dumnezeu într-un fel, nu știu cum să zic altfel. Și s-au îndreptat către acel sătuc și l-au recunoscut și l-au acceptat ca fiind șef, patron saint, se zice în engleză. Da. Cum am spune asta? Deci, Patronul Sfânt, nu știu. patronul sfânt, da, patronul sfânt al întregii Anatolii, da, da, da. Dar, desigur, încă o dată, asta nu are nicio legătură cu moschei, nicio legătură cu ortodoxia. Islam este o cu totul altă lume, o lume a căutării lui Dumnezeu în interior, prin tradiții mistice, de Strict, rugăciune, de purificare, da, strict un spiritual. fel de strict spiritual, nu are nicio legătură cu da, și chiar nicio legătură cu rumii, cu toate că de fapt erau ca vase comunicante și aproape în aceeași secol, doar cred că un secol diferență. În sensul că erau conștienți unii de ceilalți, Da. dar nu era niciun fel de nevoie de a se, cum să zice, a fi în competiție sau ceva de genul ăsta. Era foarte diferit. Rumii era, uh, cum se zice, sfântul de la capitala Imperiului în Konya, poți să vezi acolo. Da, da, da. Konya, care e un pic mai, da, E aici. care era o Da. capitala Imperiului cel mai puternic în vremea aceea, care se numea Imperiul Selçuk, deci înainte de Imperiul Otoman. Înainte de Imperiul Și, Otoman. Da. sigur, și el avea cu totul alt rol, era ca un fel de scholar, cum se zice, erudit, ortodox, suni, Scriitor, mă rog, adică, scriitor, da, poet și poet. așa mai Da. departe, dar el se adresa tuturor, desigur, dar era la curte, era Da, oficial, cum ar veni. da, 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 În da. timp ce Hagi Bektash Veli era turc, nu era persan, era într-un sat, nu avea niciun fel de instituții sau niciun fel de autoritate lumească, dar pur autoritate spirituală, datorită, cum să zic, autenticității trăirii lui și a maestrului lui, care era renumit în întreaga Asie, în întreaga Asie. Acum am uitat numele. Am uitat. Scuze-mă. Dar este... Uh, Uh, Astea, Andrei, yes, da. să faci un efort odată să ți le, Mhm. nu știu, Da, da. pui cap la cap și să le pui pe hârtie, te rog. Da, da. Mhm. Știu, tot a fost o descoperire pentru mine. Ceea ce vreau să spun de asemenea este foarte următorul. Când m-am mutat în Turcia, am simțit ca o obligație, cum să zic, ca o prima urgență să învăț turcește, dar învățând turcește am simțit de parcă, cum să zic, sunt la poarta Asiei și limba, orice limbă, dar limba turcă în cazul meu, era ca ușița care îmi permitea să descoper Asia. Altfel nu voi putea să descoper, știi? Wow. Și într-un fel am descoperit, dacă vrei, numai Turcia, dar prin Turcia și prin limba turcă mi-am dat seama că rădăcinile spiritualității turce sunt atât de eterne, merg atât de departe și te trimit într-o cu totul altă geografie. Geografia Asiei Centrale. Da. Da, da. Și ajungi la spiritualitatea sufi, care este oficial este parte din Islam, deci sub umbrela Islamului, dar în realitate este atât de profundă și dimensiuni, o viață întreagă nu de ajuns pentru a descoperi tot, da? Și încă o Uh, dată era îndemnul și matagii. Da. ascultându-te, mi-a venit o idee Aha, de a defini sufismul ca un cal troian spiritual în mhm. islam. Exact, exact. De fapt, pot să spun altceva care a fost copleșitor pentru mine. Când eram la Diwali, la Istanbul, și Mataji a vorbit după Sema, deci după dansul acelor sufi, ți amintești? Da, da. Și ceea Nu, ce a spus, eu n-am fost nu decât în erai. Da, da, 93, dar a vorbit și atunci, da. da, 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 da. Deci eu eram la Diwali. Și ceea ce a spus atunci este că uh, Mohamed a promis că eu voi veni și a spus că voi veni prin acest pod, Ah, esență, prin această punte, care da. înseamnă de fapt Turcia. Da.
Și asta mi-a rămas în inimă, într-un fel, dar sigur că eu eram din Paris, eram român, era ce am eu cu Turcia, dar nu știu, într-un fel sau altul a rămas în mine. Oh, dar asta înseamnă ceva absolut, absolut fantastic. Înseamnă că Sage Yoga în Turcia este atât de importantă pentru că de aici se va putea răspândi mesajul lui Shri în restul Asiei Centrale, Asiei, cum se zice, Orientul Mijlociu și Da. așa mai departe, știi? Și a rămas permanent în inima mea, cu toate că, desigur, că m-am dus înapoi la Paris și așa mai departe și am avut toate, cum să zic, o viață complet diferită. Dar când s-a întâmplat să mă mut la Istanbul, dintr-o dată mi-am amintit ceea ce spusese și Mataji. Mm. Și mi-am dat seama că, într-un fel, conștiința aceea era prezentă în sahajioghinii turci, într-un mod foarte practic și pragmatic, foarte clar. Dacă nu noi, atunci cine? Dacă nu acum, atunci când? Spun în cuvintele mele, dar înțelegi ce vreau să spun. Da, da, da. Acea conștiință era permanent acolo, că este o ocazie unică, istorică, spirituală, desigur, și o responsabilitate față de mama noastră. Știi? Și asta a fost ce ne-a dat aripi, Da. Andrei, permanent. Da, mai avem 20 de minute, chiar mai puțin da. probabil, ca Mhm, să o să terminăm înainte de ora fixată, cu câteva minute. Deci, uh, suntem în peregrinările și în răspândirea Sahaja Yoga în Turcia. mhm. Ne-ai povestit câteva lucruri. Spune-mi că nu vreau să încheiem înainte de a-mi spune și cum s-a terminat periplul tău acolo. Da, Uh, da, deci, tu ai plecat în 2009. Lucrurile da, pe care le povestești acum sunt între 2002 și 2009. da, da. Mhm. Uh, Deci, în 2002, da, exact. în 2002 a venit și Mataji, așa cum s-a spus, la ultima dată Da, și a fost și acel, cum să zic, scandal în da, presă și da, dar în același timp a fost și un cutremur în viața mea personală, pentru că imediat după plecarea lui Mataji, soția mea a hotărât să întoarcă spatele sa Yoga și și-a luat băiețelul nostru și a hotărât să devină, cum să zic, în partea cealaltă. Și desigur că a fost foarte, foarte greu pentru mine și uite, pentru eu mulți. Ea locuia în ashram. Da. n-am vorbit niciodată despre chestiile astea și uite, Mhm. acum suntem forțați la evenimente Da, da. să o facem public. Răspuns numai la ce vrei. Sigur, sigur, sigur. Când ai spus că a întors spatele, a fost un gest din ăsta, mă rog, asumat, evident, dar Da, da. vocal sau doar a hotărât că nu e pentru ea? Foarte vocal. Ok, ok, Foarte vocal. ok. Cu avocați, cu Oh, scandal mare. ok. Da, da. Și profitând de, cum să zic, de val. Deci valul în media era împotriva sa Georgia și a Wow. profitat de fapt Uh, să te prezenta ca o victimă a unei secte sau ceva de genul ăsta, știi, după 7 ani de zile de... Deci îți dai seama că nu, cum să zic, din punct de vedere rațional nu stă, dar în fine. Deci asta a fost decizia ei și da, desigur că a fost foarte, foarte dificil, dar permanent în mine era acea, cum să spun, conștiința faptului că și mă tăgi, eu n-am ales Turcia, tu m-ai trimis aici. Așa da, că tot ce se petrece, tu știi mai bine de ce da, se petrece. N-a fost decizia mea, așa că, da. Și în felul ăsta, sigur, acum e mai ușor să spui, dar într-un fel sau altul am reușit să trec și ce pot să spun este că colectivitatea m-a ajutat foarte, foarte mult, foarte mult. Exista o solidaritate și o înțelegere, nu doar pentru mine, pentru toți. Da? Deci uh, ne sprijineam unii pe ceilalți într-un mod foarte, cum se zice, practic, știi? Nu doar așa cu bătaie pe umăr, o să treacă, nu contează. Efectiv, adică, ce să spun, lucru pe unul pe celălalt. Deci eram în atenția, știi, unde era nevoie să fiu, acolo eram invitat să fiu, da, știi? da. Da, în fine. Și asta a fost cazul meu, dar n-am fost singurul care
cum să zic, am avut uh, upheavals, probleme. Dar când cineva avea probleme, dacă acea persoană era cu adevărat în Sahagin, deci în sensul că era cu adevărat și nu să zicem, dădea cu fugiții, deci colectivitatea era cu adevărat acolo pentru a-l sprijini, știi? Și sunt în continuare foarte recunoscător pentru tot sprijinul pe care l-am avut în acel un an de zile care a fost foarte, foarte greu. Desigur, știi, cu tribunal, cu nu știu ce, pentru că eu eram considerat vinovat și așa mai departe. Da, Da, deci, să înțeleg că experiența ta personală a mai fost multiplicată și la alții. Deci sigur, sigur, a sigur. fost o perioadă din asta așa de turmoil în Nu, cadrul nu, diferit. în diferiți cazuri, știi, Da, diferite cazuri, diferiți ani. Da, în cazul meu s-a întâmplat să fie simultan cu atacul frontal, știi, al mediei. da. Poate pentru că ea a hotărât să folosească momentul acela sau, în fine, sau poate a fost, nu știu, dar sigur că știi cum este, în fiecare an sunt anumite persoane care au dificultăți. Da. Ceea ce am simțit cu adevărat în colectivitate era că era o autentică sprijinire, ca o familie, în adevăratul sens. Poate cum eram noi în România la început, știi? Deci, Întrebarea mea ținea mhm, de sănătatea colectivității. da, da, A avut de suferit colectivitatea, probabil că numai numeric, dacă au mai fost plecări sau din cauza, da, din cauza plecărilor, din cauza scandalurilor. da, uh, da, Uh, dar nu, probabil că încă o dată, doar numeric. Nu, cred că i-a întărit da. lucrurile astea. Sigur că întotdeauna te întărește. Anumite persoane, sigur că cum să zic, au simpatizat cu ea și au ieșit din Sarajevo de asemenea, știi? Deci, asta s-a petrecut. Dar cred că se petrece întotdeauna, pentru că ea era o persoană care era permanent pe scenă, știi? Deci, permanent vizibilă și așa mai departe și, cum să zic, avea o anumită influență, știi? Dar, în fine, asta a fost decizia ei și asta a fost decizia lor, cei care au, știi? uh, hotărât să iasă din Sahacerca. În același timp, eram după programul lui Shmataji, așa că aveam, cum să zic, sute de oameni care veneau. Știi, era ca o primenire. Da, da. Am avut programul de, nu știu, 4.000 de persoane în sala centrală. Deci îți dai seama că eram cu toții foarte ocupați, pentru că în același timp aveam atât de mulți noi căutători care erau ca niște, știi, când noi născuți, de care ai nevoie să te îngrijești și așa mai departe. Deci, da, era o primenire vibratorie în orice caz, cu adevărat, știi? Și o mare schimbare în viața mea, îți dai seama. Și mai ales în viața băiețelului meu, nostru. Au În trecut fine, mai mult de 15 ani de atunci de când ai plecat. Între timp, mă rog, după sigur. aceea ai mai stat puțin în Mhm, Turcia, ai plecat după aceea. Uh, mhm. Nu știu dacă am epuizat șederea ta în Turcia. Tu decizi dacă o să mai vrei să vorbești despre așa ceva Da, în românește, pentru că am hotărât da. să mai mergem, să mai facem ceva Mhm, lucruri generale și spirituale pe alt canal. Uh, mhm. Dar spune-mi că ne apropiem de sfârșit. Da, da, sigur. Mhm. Eu mai am timp, dar știu că tu ai un deadline. Da. Mai știi ceva despre situația actuală ca să închidem totuși? Nu știu prea bine, deci știu foarte, cu siguranță că anul acela 2017 sau altceva, nu mai știu acum exact, când a fost lovitura de stat. După aceea a fost foarte, foarte, foarte greu. Poate comparabil cu ceea ce s-a petrecut în Iran, știi? Mm. Dar este foarte puțin cunoscut în Sarajevo pentru că cred că au fost foarte discreți, știi? Și e de înțeles, pentru că dintr-o dată întreaga societate a fost trecută cu sita. Da, Întreaga societate, nu vorbim de Sarajevo, întreaga societate turcească, deci da. toți Epurări. învățătorii, Epurări. epurări, învățători, profesori, tot, ziariști, scriitori, intelectuali, tot. Deci nu pot să vorbesc despre chestia asta, dar știu cu siguranță că a fost foarte, foarte greu. Nu știu cum au ieșit din asta, dacă au ieșit cu adevărat, nu știu. Uh, într-un fel,
cum să zic, sunt recunoscător lui Mataji că acum sunt în Australia, pentru că sunt convins că ar fi fost foarte, foarte greu situația de acolo. Dar nu știu. Deci, nu pot să spun. Da. Mhm. Uh, Ce știu este că continuă. Deci Saarbrücker continuă. da. Cum, în ce formă, nu știu, dar continuă, da. Da. Nu mai ai legături cu absolut deloc? Dar n-am întrebat din Ah, ok. același motiv, pentru că știu cum e, sunt E discreți, sensibil. E un subiect e sensibil. sensibil, exact, e un subiect sensibil. De asta nu vreau să vorbesc de ceva care nu știu, Am știi? înțeles. Deci, întotdeauna ne felicităm de anul nou, ne felicităm de Puge și așa mai departe și cum să zic, dar nu știu de situația exactă, da, da. Există leadership sau consiliu sau ce? Cum sunt organizați? Nici Nu. asta nu știu, da, Ok. da, Ok. da, da. Uh, Mhm. te mai întreb pentru că și noi suntem fascinați de zonă și ne tot rugăm Da, să da. mergem la Opugea la Opuge și eventual la un tur. Deci tot ce ai Aha. povestit tu există deja în inimile și Da, da. dorințele noastre și mulțumită și ție. Bine, am trecut și noi pe acolo, am dat cu nasul așa, n-am fost decât o dată. Dar Da, da. și eu sunt fascinat de regiune. Dacă crezi Da. că Mhm. am terminat subiectul, Mhm. nu mai continuăm, dar dacă crezi că mai sunt Da, da. lucruri de povestit din punct de vedere al strict istoric, pentru că încă o Da. dată am hotărât să mai facem totuși ceva care va fi diferit de strictele fapte. O să Mhm. ne Mhm. axăm mai mult pe inside și sufi. Dacă crezi că Da. am terminat, atunci... Bine, noi mai Am vorbim. avut un sac mare. Am avut un sac mare, cred că l-am L-am cam, epuizat. l-am cam epuizat. Bine, Da, da. atunci, oricum, noi trebuie să ne luăm la revedere, că timpul ne Mhm. presează. Îți mulțumesc încă o Mhm. dată pentru tot ce ne-ai povestit. Uh, Mersi mult pentru și, pe- ocazie. și pentru deschidere, încă o dată. Uh, aveți în față, mă adresez acum celor care se uită la noi, o persoană foarte deschisă care își Mhm. pune pe masă toate poveștile și nu numai, și sentimentele și eu îți Mhm. mulțumesc încă o dată pentru lucrul ăsta. Mhm. Uh, Vă mulțumesc și vouă care vă uitați la noi și Jay și Mataji să ne țină în continuare să evoluăm spiritual cât mai repede și cât mai Mhm. adânc. Mersi mult, Jay și Mataji. Jay și Mataji, Andrei.